Salutare lume și bine am găsit la primul episod de Dual. Ne vom juca cu Raul acum. Acum e antrenamentul. Scuzați-mă dacă am avut greșit, dar am rupt telefonul ăsta. Tab. Ok. Tab. Hold to charge. Stai să dau mai încet. Așa, acum mă voi. Ce? Ok. Mă adresează. Tralieră. Stai așa. Toate gloanțele vor merge în el. Gata? A terminat, Raule? Nu, mai am un pic. Ok, stai să-l așteptăm pe Raul. În sfârșit. Ok, la Wi-Fi. Wi-Fi. Care e codul? Ah, name! L-am văzut. Ok, vezi eu Axel. Ok. Ține apăsat. Ok. Ține apăsat. Ok, hai că am început. Ne doi erau cu Raul. Te-am distrus. Scoați-mă că nu vorbesc de aici, tant. Nu vreau să mor. Cât o să mai ai? Oh. Setați. Vreau să dau așa. Am văzut. Am primit o culoare. Stați să-mi setez culoarea. Asta era o să setez culoarea. Apasă. Ploaie! Au! Mi-am luat ceva în nas. Nu știu că n-ai lovesc pe Raul, că nu s-aude. Adică a dat-o mai încet. Mai puțină viață. Raul, câtă viață mai ai? Cât de negru ești? Negru, negru. Au. Ok, stai, nu știu cum... A, gata, mi-a setat culoarea, acum am portocaliu. Vreau trag cu bazooka. Azi, bă, că eu eram văzut. Voi trage cu bazooka sub bazooka-nier. Scuzați-mă că 3 minute n-a vorbit deloc, dar... chestii. Vreau să fiu șmecheros. Bum. Da? Bomba era foarte aproape de mine. Air rocket. Air rocket. Nu știu cum să fac să te iau. Eu nu știu ce faci acolo. Ultimul prins aici. Ce nu faci acolo? Ți-am respins-ura. Te-a lovit? Nu. Nu m-a lovit. Încercăm. Ce bă, strafe-uri faci pe acolo?
Nu, cum a trecut? Wow! O, era pe mine capul. Și mie. O să vezi pe filmare. Bine, o să văd. Și o să vezi și tu pe filmare. Am fost în partea opusă. Știi că dacă dai de lista sărașul bine până la mine, trebuie să te duci așa în față. Ce bă te trage cu bazuca? Așa era moda acum? Cum a trecut? Este un joc destul de distractiv. Bateria. Mă scuzați. Și să vă scuzați de ecran, că e mai negru. Dar 4 Cum e și minute. viața mea? Ce? Cum e și viața mea? Mai facem încă o rundă. Ultima rundă. Știu că este foarte scurt episodul, dar acum am filmat 3 episoade. Da. Unul de Minecraft. A fost De fapt 6. de claritate foarte urâtă. Am făcut anunțul cu live-ul. Am făcut episodul de Mitosis cu Raul, cu care ne jucăm și acum. Bă, Mai trage. nu mai trage tu. Oh! Wow! Yes! În sfârșit! Ok. Cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați că Raul m-a omorât odată. Woo! Și noi ne vom vedea data viitoare. A fost totul sau nimic. Pa!